dimineața. Este data de 8 august și suntem pe Dunăre la o nouă partidă de pescuit. Suntem în zona Stâncuța, exact din drumul principal, să zic un 300-400 de metri în dreapta. Am mai fost acum 3-4 săptămâni aici, n-am avut nici măcar o trăsătură. Am zis să mai încerc o dată, având liber astăzi și mâine. Probabil, după cum s-a început, în 30 de minute de când am ajuns, avem două fidere la apă. Unul este pe metru de 100 de grame, celălalt pe coșuleț cu viermi, tot la 100 de grame. Față de Dunărea veche, curentul destul de puternic, ia puțin în stânga și nici nu arunc departe, ajung undeva la 15-20 de metri maxim. Apa are adâncime de, să zic, un 5 metri, ceva pe acolo. Așa am aproximat eu, având în vedere că am numărat până la 6-7 secunde până a ajuns metodul pe substrat. Este o partidă scurtă, bănuiesc până la ora 2-3. Este deja ora 8 acum. Bine, dacă vom avea activitate, o stăm până mai târziu, dar la cum a început, slabe șanse. Viermii de multe ori am scos intacți, am încercat să nădesc să încarc coșulețul la 5 minute ca să fac un pat de nadă. După câte se pare, și am mai fost anii precedenți aici, este o zonă de morunaș, mreană, șalău. Pe noapte ar merge la somn. Ca nadă, de data aceasta nu un kilogram de nadă pe bază de cașcaval. Știam că e zona de morunaș, parmezan, cașcaval, ceva de genul ăsta. Este roșie. Iar pe metodă, tot așa, am pus puțină mămăligă și aceeași nadă, cașcaval parmezan. Pe metodă a intrat o umbreană, să zic la 30 de centimetri, ceva în genul acesta. Momentan o am acolo un juvelnic, dar probabil o voi elibera mai târziu. Vedem dacă mai intră ceva. Cam atât. Momentan o să revenim cu update-uri mai târziu dacă avem activitate și vă țin la curent. Sunt băgat în mașină că bate vântul foarte tare aici pe zona aceasta și o să am probleme cu sonorul. Așa că revenim.
Haideți să facem un mic update. Este ora 4:30, ceva de genul acesta. O zi foarte lungă. Am reușit să iau câțiva carași, vreo 2-3 morunași, să zic în jur de 7 carași, ceva în genul ăsta. Deci am una în stânga pe o an de dimineață, pe guvide, pentru șalău, nici măcar o trăsătură. Pe metod cu wafter, la fel. Nu vrea să pună botul deloc la wafter. Ce am luat dimineață mreana aceea, exact în primul sfert de oră când am ajuns. Așa că am pescuit cam toată ziua la Viermuș și acolo am luat toți pești, cum s-ar zice. Dar e o partidă muncită, ar trebui să schimb de în 10 minute ambele feedere. Pentru că dacă în 10 minute nu aveam nicio trăsătură, sigur găseam un guvit agățat în ac. Așa că la maxim 10 minute le-am schimbat în permanență. Acum de o oră am deja început să obosesc, să schimb, le schimb toată ziua și le-am băgat pe porumb de la conservă. Văd că a intrat un caras și așa. Dar nu știu ce se întâmplă de nu pe metod. Nu mănâncă deloc aproape de metod. Pentru că am forfac de 10 cm acolo și nu am avut nici măcar o trăsătură. Am făcut și nadă colantă, am scos la o jumătate de oră, la o oră, am găsit acolo mămăliga cu nada. Nu vrea deloc pe metod. Așa că m-am chinuit cam toată ziua pe Viermuș și îți dă bătăi de cap govidele. Acum târziu, după cum am spus, am schimbat pe boabă de porumb la conservă. Nu e Bonduel, nu știu ce firmă este, dar așteptăm așa, să vedem. Poate scăpăm de guvide și dăm de caras. Oricum, în 3 ani de pescuit pe Dunăre, am fost cam în fiecare an pe zona aceasta. E singura dată când am reușit să prind caras aici pe zona aceasta. Probabil că e apă foarte scăzută și de-aia e carasul pe zonă. De obicei aici prindeam doar morunași, mreană, șalău, pe guvide. Noaptea mai intra și somotei, moace de alea. Și plătică, am mai luat babușcă. Eu nu mai știu ce să spun, e singurul an în care am luat caras. Haideți că revenim mai pe seară sau cu finalul partidei. Nici nu prea am reușit să filmez drill-uri, nimica. Am mai luat o mrenuță micuță. Uite, am o trăsătură acolo. Revenim mai târziu.
Haideți să facem finalul partidei. Nu prea am reușit să filmez mare lucru astăzi, dar facem un mic rezumat. Deci am avut un băț din 4. L-am avut toată ziua cu un guvide, nici măcar o trăsătură de 11 ore de când suntem aici. Pe metod cu wafter, la fel, 1-2 trăsături și am avut o mreană, deci nu mănâncă la forfac scurt, nu vrea din culoare, nu vrea pe wafter. Iar la urmă am renunțat la metod, de fapt am mutat-o pe cea din dreapta de acolo, aia mai micuță, am pus un metod de formă, așa să văd care-i treaba cu el. N-a avut nici dacă am avut o trăsătură la el, așa că până la urmă am renunțat și la wafter, am pus-o pe babă de porumb de conservă, tot așa forfac de maxim 10 cm. Să zic că am avut vreo 2 trăsături și am luat un caraz la ea. Iar toți peștii care i-am luat pe cele 2 fidere, majoritatea. Să zic un pește care i-am luat cu celălalt din dreapta. Deci pe cele 2 fidere care au fost toată ziua pe coșuleț. Chiar dacă cu unul din ele am început pe metod dimineața, când am văzut că nu vrea nicio culoare, am mutat, am schimbat, am făcut schimbări. Deci ambele sunt pe coșuleț, forfac de, să zicem, un 50-60 cm, cam așa, aproximez eu. Am pescuit clipsa cu ambele, în jur de între 15 și 18 metri, n-am dat departe. Așa că am reușit să-și luăm ceva caras. La început am pescuit pe viermișori, câte 2, câte 3, nu am ținut cont de asta și mă cam omora, într-adevăr intra și caras, dar mă omora guvidele. Iar acum ultimele 4-5 ore am schimbat, am băgat pe babă de porumb pe conservă și n-am mai avut treabă cu guvidele și într-adevăr trăsăturile au fost foarte rare, dar când era trăsătură se știa că e caras sau mai intra o babușcă. Cam asta a fost partida de astăzi. Așa că mă pun să strâng și celelalte bețe. Dacă v-a plăcut video, lăsați un like, un subscribe și sperăm ca data viitoare să fie mult mai bine. Oricum eu sunt mulțumit de rezultatul acestei partide, nu aveam nicio pretenție. Știam că am mai fost acum o lună aici și în 4 ore n-am avut nicio trăsătură sau 2 ore, nu știu cât am stat aici. În schimb acum a fost cât de cât activitate, nu pot să mă vait. Așa că o să strâng, nu o să rămân pe noapte, o să merg acasă și o să vă filmez și captura la final. Ne revedem pe data viitoare la o nouă partidă pe Dunăre.